Bună ziua, frumoși mei vărsători, bine ați venit, dragii mei! În sfârșit am ajuns și la voi cu etalarea generală pentru luna noiembrie 2024. Am anunțat la toate zodiile, voi anunța și la voi, avem două noi achiziții pe care le vom folosi astăzi. Un oracol din care vom scoate o carte la sfârșitul acestei etalări, ca un sfat sau un alt mesaj în plus pentru voi, și avem un set de cărți care conține cărți astrologice. Acest set are 3 secțiuni. Secțiunea de planete, care conține planete, secțiunea semnelor zodiacale și secțiunea caselor astrale. Așadar, vom începe această etalare, vom deschide această etalare cu o primă carte din secțiunea planete pentru a vedea ce rol trebuie să joci în viața ta în această lună. Planetele în noi înșine reprezintă personaje, să zicem așa, pe care e nevoie să le activăm în anumite momente ale vieții și asta este intenția mea, să vedem ce personaj trebuie să activezi în tine în această lună, ce rol ai de jucat în această lună noiembrie și apoi cu celelalte secțiuni veți vedea cum le folosim. Da? Hai să vedem. Ce rol are de jucat vărsătorul sau, mă rog, toate persoanele, cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în vărsător, ce rol trebuie să jucați în această lună noiembrie? Ce planetă trebuie să activați în voi? Asta. Soarele, wow! Și la Berbec a ieșit aceeași carte, nu știu dacă ai, de ce nu, ascendent în Berbec sau Luna sau Venus. Concentrează-te, vine să spun, pe tine, nu într-un mod egoist, atenție, aici e vorba de a te pune în lumină, a te pune în valoare, soarele nu are nevoie de nimeni și de nimic în lumea asta ca să răsară, ca să strălucească, da. Este vorba despre acea conștiință sau conștiință pe care ar trebui să o ai de faptul că dacă nu strălucești și trăiești într-un mod stins, îmi vine să zic, pentru că soarele e lumină, dacă tu trăiești în întuneric sau dacă trăiești stins, nu ai viață în tine, aici e momentul să începi să conștientizezi, că despre asta ne vorbește soarele, să conștientizezi că trebuie să te reaprinzi. Cam asta este ceea ce vrea să ne spună, ce simt pentru voi să transmit în acest moment. Așadar, aprinde-te din nou, luminează din nou, fără să ai nevoie să-ți spună cineva cât de strălucitor ești sau cât de important ești. Soarele este foarte important pe cer. Dacă nu ar ieși soarele, ar muri toată planeta, pentru că soarele este energie, este lumină, este căldură. Da. Bun, hai să vedem. Ce energie a cărui semn zodiacal te poate ajuta să îți aprinzi această planetă în tine, da? Să joci rolul solar, să te pui în evidență. Soarele înseamnă, da, înseamnă să nu, într-un fel sau altul, îmi vine mesajul să nu-ți fie rușine să te arăți, da? Dă-ți voie să fii centrul atenției. Soarele este centrul universului nostru. Sau centrul sistemului solar, dacă vreți. Așadar, hai să vedem ce energie a cărui semn zodiacal te poate ajuta să îți aprinzi acest soare în tine. Balanța, foarte tare. De ce zic foarte tare? Pentru că aici este vorba despre a te rearmoniza. Balanța este despre armonie, despre frumusețe. Soarele este despre frumusețe, este despre căldură. Balanța este despre diplomație. Aici este vorba despre, ok, sinceritate, balanță, da? Justiția din tarot.
cât de corect este pentru tine să trăiești în întuneric. Pentru că aici se spune să-ți activezi lumina din tine, să te pui în evidență, să emani din nou căldură, să nu aduci aminte că trebuie să te pui în evidență. Da? Așadar, cât este de corect față de tine să trăiești în întuneric? Puneți această întrebare. Balanța vine aici cu cântăreala. Întotdeauna când apare semnul balanței, apare cântarul. Cântărește și vezi cât de bine ți este să trăiești stins. Ca energie de ajutor, pentru că aici am cerut o energie care să te ajute să-ți manifeste această solaritate, această vizibilitate și această căldură, fiind corect, punându-ți această întrebare pe care am spus-o mai devreme, cât este de corect pentru tine să trăiești stins, gândește-te vine să spun cât este de frumoasă viața, cât de multe mai avem de trăit încă în această viață, câte evenimente mai avem de trăit în această viață, da. Balanța reprezintă și zona parteneriatelor. Acum, zona parteneriatelor ne poate vorbi despre parteneri de viață, despre partenerii asociați, prieteni, cei mai apropiați ție sau persoanele din jurul tău. Da? Vorbim aici despre a socializa, pentru că balanța este un semn social, a socializa cât de mult poți, a-ți face noi colaborări, de ce nu, a cunoaște persoane noi, a intra în alte cercuri pentru a te reaprinde din nou, pentru a începe din nou să iasă cheful din tine, să intre vitalitatea din nou, să te aprinzi. Despre asta este vorba, na? Caută persoane cu care să socializezi, îmi vine să spun. Nu neapărat să-ți cauți un partener de viață dacă nu ai, nu despre asta este vorba. Un partener de viață nu neapărat că te aprinde. Dacă asta ai nevoie, ok, fă-o, dar vorbim aici despre, în primul și în primul rând, fi corect față de tine și puneți această întrebare. Câte evenimente sau câte lucruri mai am de trăit în această viață, de ce să trăiesc în întuneric? De ce să nu mă reaprind, mă revitalizez, da? De ce să nu mă bucur? Soarele înseamnă, din nou, bucurie. Tot ce căldură și energie înseamnă bucurie, fericire, da? Așadar, dragii mei, aș spune că simt foarte mult chestia de socializare. Ieși mai mult în lume. Socializează pentru a putea reaprinde din nou în tine acest chef de viață. Trebuie să joci rolul pentru tine, trebuie să joci rolul vitalității, rolul conștiinței. Că dacă ești viu, e pentru că trebuie să trăiești. Dacă trăiești o viață ca un zombie așa pe planetă, mai mult mort decât viu, pentru ce, Doamne iartă-mă, mai trăim? Adică sunt foarte multe. Am citit odată undeva că există persoane care trăiesc în această viață, dar sunt de fapt morți. Morți în viață. Da? Se înțelege, nu? Hai să vedem. În ce arie a vieții tale e nevoie să joci acest rol, e nevoie să aprinzi acest soare în tine. În ce arie a vieții tale? În casa nouă, foarte interesant, casa nouă ne vorbește despre, hai să spunem așa, despre călătorii, despre idealuri, nu despre idealuri, despre filozofie de viață, despre învățătura înaltă, adică ce vrea să zic asta, studii
înalte care să-ți schimbe chipul într-un fel sau altul. E momentul să începi să te centrezi în a-ți schimba. Ai o problemă probabil în casa nouă tu. Ai o problemă cu filozofia de viață, ori ai anumite fixuri. O dogmă în mintea ta în care nu te lasă să strălucești, nu te lasă să fii atât de vital și să trăiești în lumină, ci trăiești mai mult în întuneric, poate fi, atenție. Libra. Balanța, fiind un semn social, ne vorbește despre comunicare foarte mult, este un semn de aer. Nu? Dacă aici am simțit să transmit că trebuie să găsești grupuri sociale, să comunici mai mult, da? Să îți faci noi prieteni și așa mai departe, poate fi în legătură cu această casă nouă. Poate fi în legătură cu a-ți căuta persoane care să-ți schimbe filozofia de viață, să-ți facă clicuri după clicuri în capul tău ca să devii conștient că dacă ești în viață trebuie să trăiești. Nu te poți ghida doar după acele filozofii dogmatice de acum 30 de ani sau de pe timpul comunismului, habar n-am, da. Deci aici este vorba despre o schimbare a viziunii, despre a învăța lucruri noi, de ce nu din alte culturi, casa nouă ne poate vorbi despre alte culturi, da? Pentru a putea ajunge la un nivel spiritual mai înalt, pentru a ieși din acel întuneric, este nevoie să faci o călătorie filozofică, îmi vine să spun, de mână cu anumite persoane care poate sunt căutători de noi filozofii, de ce nu? Foarte tare cum ies mesajele așa la voi. Ok, hai să vedem ce spune tarotul. Vom face crucea celtică și să vedem cum putem să combinăm aceste mesaje, bineînțeles, ale cărților astrale pentru voi. Situația. 4 de spade. Ok, nu ai energie. 8 de spade în mintea ta. Wow. În subconștient, regina de cupe. În trecut, lumea. În viitor, 10 de monede. Concluzia, 7 de monede. La capătul cărților avem 2 de cupe. Ești într-o energie de uniune. Tu te simți legat de cineva la nivel sufletesc. Acum, nu. Având aici cartea familiei, având aici o regină de cupe, având aici foarte mult consum, având aici niște așteptări, având aici un final, da? Unii dintre voi ori ați rupt o relație, acum nu are nici 3 luni de zile, probabil. Pentru unii poate are mai mult, poate are un an de zile, e un ciclu întreg de un an de zile lumea. Dar poate alții dintre voi în ultimile 3 luni ceva s-a întâmplat în viața voastră, s-a rupt aici o relație. Tu încă ai rămas lipit de acea persoană. Simți că nu poți să trăiești fără persoana aia. Ești într-o conexiune care poate nu mă înțelegi. Și de-aia vedem aici că tu te-ai dezactivat din punct de vedere energetic. De când această persoană nu mai este în viața ta sau poate este, dar nu e prezentă cu sufletul cumva, tu ai început să te consumi și să te stingi încet, încet. Da? Te văd consumat, cumva cu o energie, îmi vine să spun bolnăvicioasă, te simți ca și cum ai fi bolnav. Te doare tot corpul, îmi vine să spun. Mintea ta nu e mai departe de corp. Poate fi o depresie pentru unii dintre voi. Gândurile tale stau numai la această persoană. Te învârți obsesiv aici, în jurul acestei persoane. Faptul că s-a terminat ceva sau cel puțin
Nu știm unde e persoana asta. Tu nu știi unde e persoana asta pentru că aici ești chinuit cumva și te consumi și nu înțelegi. Poate ai încercat să închizi tu, să te desparți tu de această persoană și nici așa n-ai reușit să o uiți, pentru că aici în subconștientul tău încă există. Tu ești deprimat pentru că s-a terminat sau nu mai e persoana în viața ta. Acum, în viitor, vedem un 10 de monede, dragii mei. Ori tu ai deja o familie, ori aici vorbim despre faptul că poate apărea altcineva în viața ta cu care să formezi o relație serioasă și aici avem concluzia niște rezultate, da? Avem niște fructe care dau rod, niște semințe, pardon, care dau rod. Hai să vedem, să clarificăm, pentru că e foarte interesant aici la voi. Te consumi foarte tare pentru că ceva s-a terminat. Ori, nu neapărat să vorbim despre relație, aici, la nivel general, aș putea să spun că e pur și simplu, ești într-o stare depresivă, nu te mai regăsești pe tine, îmi vine să spun. În trecut erai mult mai bine decât ești în momentul de față. Nu reușești să te găsești, îmi vine să zic. 10 de monede poate fi familia care te susține, care te va susține în continuare, dar aici este probabil pentru voi, așa la nivel general trebuie să faceți niște investiții în voi. Și cum am văzut aici, în primele 3 cărți astrologice, că ne vorbește de faptul că trebuie să începi să-ți faci o nouă viață socială cu persoane noi care să îți schimbe filozofia ta, de cum vezi tu lucrurile, pentru că le vezi așa cumva foarte negre, îți vezi viața foarte negru, te vezi pe tine singur, te simți într-un fel sau altul la pământ, da? Bolnăvicios, de am simțit că poate unii dintre voi chiar nu mai aveți energie nici să vă dați jos din pat, da? Și aici e vorba despre a face niște investiții în tine, fă ceva și schimbă cepul. Pune-te din nou în lumină, nu mai sta aici în întuneric, ia uite cât întuneric avem. Hai să vedem cine-i 4 ăsta de spade, de ce te consumă atât de mult, de ce te consumi atât de mult, da? E o suferință pe care, ia uite justiția, da, aici vorbim despre o separare. Unii dintre voi v-ați separat sau cel puțin, nu știu, ori a fost un divorț dureros, ori ceva aici s-a întâmplat foarte tare, foarte multă durere, simți tu și foarte mult întuneric în continuare aici. A ieșit semnul balanței. Nu știu dacă ai de-a face cu o balanță, n-aș spune neapărat că ai de-a face cu o balanță. Balanță sau leu aici avem. Dar nu are importanță semnul zodiacal, ceea ce mi-atrage foarte tare atenția este că tu, ca și cum nu ți se pare corect, ceva nu ți se pare corect aici. E ca și cum doar eu sufăr, de ce doar eu sufăr dacă ne-am separat, dacă, nu știu, dacă am divorțat, dacă nu mai există acest cuplu, de ce doar eu sunt cel care sufăr? Aici justiția vine și spune, dezleagă-te un pic la ochi, uite-te și vezi cât e de corect pentru tine să stai să plângi așa. Avansează aici cu 6 de spade ca și cum, ok, știm că e greu, Doamne, Doamne spune, știm că ți-e greu, dar trebuie să te ridici, trebuie să depășești momentul, trebuie să ajungi la liniște sufletească, nu poți să o mai ții așa. Poate unii dintre voi stați de prea mult timp, 1 an de zile. Dacă despre asta este vorba, dragii mei, încercați să vă treziți, să deschideți ochii și să vă dați seama că, de fapt, singuri vă induceți aceste stări. Voi, mintea voastră e blocată în această buclă obsesivă, de ce? Pentru alții dintre voi poate acum puneți punctul și rupeți o relație. Pentru că relația nu neapărat că e dureroasă, este
E ca și cum te simți singur în această relație și preferi cu durere în suflet aici, e durere în suflet aici, nu se ia o decizie de a rupe relația așa, flu, nu. Aici cu durere în suflet, probabil că vei ajunge în final la concluzia că, domne, mă doare, dar nu am ce să fac, trebuie să plec, trebuie să mă rup de aici, pentru că îmi fac mai mult rău să stau în relația asta decât dacă aș pleca singur. Poate fi vorba despre o mutare, te poți duce inclusiv în altă țară, aici e vorba despre ceva de genul, poate fi pentru alții dintre voi. Hai să vedem ce cu optul ăsta de spade în mintea ta, bucla asta mentală, depresie, ok, avem 3 cărți. Da. Roata norocului, Marele Preot și 8 de cupe. A fost un dute vino. Relația asta a fost un dute vino. Fie că ea mai există sau nu mai există, a fost tot timpul pe tine ce te-a băgat în depresia asta sau ce nu te lasă să ieși din roata gândurilor tale, este faptul că s-a tot încercat să se dea șanse acestei relații. A fost o relație serioasă, dar insatisfactorie, nu știu dacă e corect, mă înțelegeți. A fost o relație plictisitoare la un moment dat. Ori ai avut de-a face cu o zodie de pământ. Aici avem Taur. Da. Ori ai avut de-a face cu o zodie de pământ, care, domne, nu că nu se compromite, zodiile de pământ se compromit, dar sunt foarte așa banali și plictisitori, între ghilimele. Și aici vorba despre multă rutină, domne, multă rutină, ne-am învârtit în o grămadă de rutină, totul s-a dus cumva așa pe apa sâmbetei, într-un fel sau altul, am păreri de rău foarte mari, nu sunt ok absolut deloc în momentul de față, chiar dacă știu că poate cel mai bine pentru mine este să plec, da? Dar mintea încă nu-mi dă pace pentru că e vorba aici despre o căsnicie, este vorba despre o decizie care ne va schimba viața în totalitate. Deci aici este foarte clar că tu ești conștient, da? Tu ești conștient că această schimbare pe care trebuie să o faci, adică să-ți lași căsnicia sau să-ți rupi relația, va aduce schimbări în viața ta. Că vor fi bune, că vor fi rele, nu are importanță. Aici este vorba despre decizia ta. Frici, anumite frici în optul de spade, da, de ce nu? Pentru că încă te mai poți învârti în cerc. Poate, într-un mod conștient, să zicem, tu zici, e cea mai bună variantă pentru mine să mă despart, dar mintea, cumva, vine să spun că îți joacă feste și te ține aici într-un dute vino sau într-un sus-jos. Mai am momente în care, ok, hai că mai rămân pentru că văd că mai, nu știu, fel sau altul se mai compromite cu câte ceva partenerul de viață. Dar la scurt timp din nou vine rutina, da? Deci aici e o repetitivitate continuă între voi, e ca și cum năravul se întoarce, da? Acum, dacă vorbim despre cei care deja s-a rupt relația de cine știe cât timp și voi încă sunteți aici consumați, sau încă vă consumați, pardon, depresia asta, dacă nu faci ceva pentru tine, dacă nu ieși din cercul ăsta, cum am zis mai devreme, de fixuri dogmatice, că vezi, Doamne, trebuia să fiu împreună, de ce a trebuit să divorțăm, habar n-am, că era serios totul, da, de ce nu s-a compromis, de ce, nu știu, multe de ceuri simt aici la voi. Dacă tu nu faci o schimbare, să-ți schimbi viziunea asta așa de tunel, într-un fel sau altul, în legătură cu persoana asta care te-a părăsit sau care ai părăsit-o, și nu faci un pas în care să zici, ok,
În sfârșit îmi dau seama, mă trezesc, mă dezleg la ochi aici, avem legături la ochi, da? Mă dezleg la ochi și îmi dau seama că singur rămân aici în cercul ăsta și știu că mă duc către depresie dacă nu sunt deja în acea depresie și minunea minunilor ar fi să-ți dai seama că nu-ți face bine și să te îndepărtezi, na, mental mă refer, de acele gânduri obsesive către acea persoană, către acele gânduri de de ce ori. Da? Hai să vedem cine e acea persoană, această persoană din subconștientul tău, regina de cupe. 4 de spade se repetă. Și 7 de bâte. Mie nu-mi las impresia aici că voi erați tocmai ok. Adică aici eu nu văd o relație, vai Doamne, minunată, cum tu vibrezi în energia asta de 2 de cupe ca și cum a fost sufletul meu pereche, a fost nu știu ce, adică aici e multă minunăție, ce zici tu, pardon, da? Ce vibrezi tu, dar eu nu văd să fi fost atât de minunată persoana asta. Tu în mintea ta subconștientă o păstrezi ca fiind persoana pe care ai iubit-o necondiționat sau care te-a iubit, nu știu, așa cum ești tu, habar n-am ce-ți spui tu aici, ce ai impregnat în mintea ta subconștientă în legătură cu persoana asta. Dar eu aici văd foarte mult consum. N-a fost o relație ușoară, a fost o relație de foarte multe frâne între voi, de diferențe foarte mari probabil, de v-ați consumat unul pe altul, vă sugeați energia unul de la altul, deci nu neapărat că a fost o relație toxică, dar n-a fost niciuna sănătoasă din câte văd. Da? Degeaba tu ai gândurile așa că, vai Doamne, cea mai minunată persoană a fost asta. Nu. Inconștient tu știi că nu a fost. Da? De ce te consumi atât? Habar n-am. Justiția a apărut ca să te facă să deschizi ochii, capul, să te vezi că te duci singur la fund, dându-ți niște explicații iluzorii aici, stingându-te, zicându-ți tu ție că vezi, Doamne, aoleu, mi-am pierdut sufletul pereche. Nu. Eu nu văd așa ceva. Da? Dacă voi nu sunteți capabili să vedeți că vă faceți rău singuri, eu nu am niciun alt rol aici. Da. Hai să vedem ce-i cu lumea în trecut. Caleașca. Și regina ai cupe din nou. Ea te-a părăsit. Această persoană te-a părăsit. În trombă. A fost de pe zi pe alta. Aici a dispărut dintr-o dată. Poate a încheiat cu totul. Da? A zis gata, nu mai îmi trebuie. Sau poate a dispărut în lume, a plecat în lume. Aici e distanță foarte mare. Poate fi pentru alții dintre voi. Probabil faptul că a plecat în trombă sau totul s-a terminat dintr-o dată și din punctul acestei persoane de vedere a fost definitiv aici, n-a mai avut loc o negociere, n-a mai avut loc niciun fel de explicație. Faptul că a plecat în trombă, probabil, sau s-a terminat totul foarte repede sau a dispărut dintr-o dată și habar n-ai niciunde e. Aici, probabil asta atâră foarte tare de pe tine, încă de pe tine te-a dus în atât de la fund, îmi vine să spun, te-a dus la fund. Atitudinea sau acțiunile acestei persoane. Dacă încă nu sunteți despărțiți, aici este vorba despre faptul că în trecut ați încercat să reparați, ați încercat să evoluați, ați încercat multe lucruri aici, s-au încercat, multe acțiuni s-au încercat, multe explicații au fost. Și cu vorbă bună aici îmi vine să zic, și cu pus piciorul în prag într-un fel sau altul, pentru că Caleașca ne arată un războinic, să nu uităm, aici avem o energie de trombă, da? De acțiune de asta nu violentă, ci acțiune impulsivă, de ce nu? Așadar,
ai încercat și cu bune și cu rele și tot n-a mers. Cumva în tine, din trecut, din ultimele 3 luni cel puțin, tu ai înțeles că ok, da, poate că suntem suflete pereche, dar suntem suflete pereche care au ajuns aici la un final de contract, da, aici s-a terminat contractul până în 2024, trebuia să fie împreună, după aia fiecare pe drumul lui, da. Faptul că te doare că trebuie să rupi relația asta, e ca și cum vine să spun, dacă celălalt ar vedea că nu mi este ușor să fac pasul ăsta, probabil și mie mi-ar fi mai ușor să trec peste el sau să mă pun pe picioare mai repede. Sau dacă celălalt ar conștientiza cât de mult am încercat ca relația noastră să fie un succes. Sau, mă rog, un succes. Să trăim fericiți, Doamne, să fim ok și noi. Da? Și cu bune și cu rele am încercat. Și ca și cum nu se vede niciun fel de efort. Și poate consumul tău este ăsta. Și poate de aia ajung la concluzia, nu neapărat că n-ai cu cine, ci pur și simplu ai ajuns la concluzia că, Doamne, nu mai știu ce să fac altceva. Singura variantă pe care o văd este separarea sau ruptura sau divorțul. Acum, pentru voi, în subconștientul vostru, vă văd încă gândindu-vă foarte profund, meditând foarte profund, dacă nu cumva este doar o perioadă complicată și că poate ar trebui să mai stați. În conștient, în mintea ta conștientă, știi că te învârți în roată și că câteodată există compromis, câteodată cădem din nou, ajungem din nou în același punct, în rutină. Și totuși, tu aici ești cu, și dacă sunt doar e doar o perioadă acum cu obstacole, dacă după aia o să fie bine. Există o undă de speranță pe care probabil intuiția ta împreună aici cu această stare meditativă a minții tale, da, subconștiente, îți spune, nu, încă nu rupe relația. Ceva în tine spune, nu, mai stai puțin, că poate totuși. Simt și lucrul ăsta la voi, dragii mei, la alții dintre voi probabil. N-are cum să fie pentru aceeași persoană. Hai să vedem, 10 de monede. 10 de monede este cartea familiei, după cum am spus. Hai să vedem ce cu 10 de monede în următoarele 3 luni de zile pentru voi. Magicianul și 9 de monede. 10 de monede pentru cei care nu mai aveți această relație și voi vă consumați că nu mai este persoana aia în viața voastră, aici familia care vă susține. Este un proces, îmi vine să spun, în care, da, poate vei avea nevoie de 3 luni de zile cel puțin ca să te recuperezi. Aici este vorba despre faptul că ajutorul familiei tale te va susținerea familiei tale sau a celor apropiați ție te pot face să îți revii în următoarele 3 luni de zile, făcându-te conștient într-un fel sau altul că e momentul să începi să te pui din nou în evidență, da, aici soarele, pentru că nu degeaba ești aici soarele, da, să-ți activezi din nou încrederea în viață, că o să poți să găsești pe altcineva în următoarea perioadă, deci e aici un fel de, în sfârșit te vei ridica, da, cu ajutorul
sau cu sprijinul celor dragi ție. Pentru cei care aici sunteți așa, ori plec, ori nu plec, ori rup relația, ori mai stau, că nu știu, ceva în interiorul meu îmi spune totuși hai să mai stau. Aici ar putea să existe varianta ca nu neapărat printr-un miracol să se întâmple aici o mare minune în care să ziceți, wow, în sfârșit am ajuns acolo unde vroiam cu relația asta, să continuăm să fim împreună, să fie toată lumea fericită, să avem din nou acel nucleu, să ne păstrăm căsnicia și așa mai departe. Nu e vorba doar de un miracol, aici este vorba despre probabil tu, dacă aici te reactivezi, te pui în evidență, începi să ai viață socială, începi să îți schimbi aici mentalitatea, să începi să, nu știu, să faci schimb de opinii cu persoane din alte culturi, să înveți lucruri noi, filozofie nouă de viață, tot ce înseamnă aici pus în evidență. Încredere în tine este soarele, de ce nu? Este strălucire. Când începem să strălucim, automat, n-are cum să nu ne vadă celălalt, da? Și aici este vorba despre asta. Dacă tu te reactivezi și joci acest rol al soarelui în această lună, începând cu această lună, vei vedea rezultate în 3 luni de zile, da? Îți vei recupera partenerul, relația, se pune pe picioare și așa mai departe. Dar este vorba de a te pune pe tine în evidență și nouăle de monede ne spune același lucru. Da? Foarte tare. Hai să vedem. 7 de monede. Cartea rezultatelor, cartea fructului sau plante care dă fruct, da? Hai să vedem ce cu 7 de monede. Ce recompense vei avea aici, ce fructe vei culege. Ia uite. Vindecarea emoțională, steaua și 3 de spade. Cred că vine să spun că aici a fost o lecție dură, o karmă, probabil, între unii dintre voi. Pentru unii dintre voi ați avut o relație karmică cu cineva pe care, înainte de reîncarnare, dacă credeți în așa ceva, ați semnat un contract karmic în care ați spus, da, tu vei fi sufletul meu cu care voi avea o relație până în luna noiembrie 2024. Da, nu contează când v-ați întâlnit, cât a durat relația, important e că contractul s-a rupt în luna noiembrie 2024 sau poate pentru alții dintre voi acum 3 luni de zile, maxim un an de zile aici cu lumea, da. Poate a fost o relație karmică, într-adevăr. Nu a fost o relație ușoară. Nu neapărat că a fost o relație complicată, toxică, cum am zis mai devreme. Nu simt asta. Se termină karma. Pentru cei care deja sunteți aici despărțiți, ce am zis mai devreme, prima variantă, rezultatele pe care le vei culege sunt că aici cum vei începe din nou să te pui pe picioare, da, este un proces prin care tu trebuie să treci, familia te susține, familia te ajută să treci peste, îți vei recupera toată încrederea în tine, poate de ce nu vei cunoaște pe altcineva, aici rezultatul este vindecare, în sfârșit te vei face bine, da? Nu pot să zic altceva, foarte frumos. Pentru cei care deja sunteți în această relație și încă nu părăsiți acest cuib, da? Și vedem aici că se reia relația, veți fi ok în următoarele 3 luni de zile. Aici și la voi vorbim despre aceeași vindecare emoțională, dar aici este vorba de a îngriji. 7 de monede este cartea celui care îngrijește ceea ce a plantat. E nevoie de investiții, trebuie să conștientizăm
că ok, ne-am împăcat, dar nu putem să dormim așa în papuci pentru că vom ajunge să suferim din nou. Aici este ora despre conștientizare sau conștientizarea că dacă mi-am recuperat aici, pentru că eu m-am activat, m-am pus în evidență și ce am zis mai devreme, am atras din nou atenția partenerului de viață și se compromite aici, dă tot ce e mai bun în el pentru relația noastră, ne-am împăcat, dar aici să rămână foarte clar, aici este foarte multă sinceritate. Cartea Steaua este arcana cea mai dezbrăcată dintre toate, să nu uităm. Cartea Steaua zice, ok, hai să fim sinceri, că dacă nu udăm această plantă, dacă nu udăm această relație, dacă nu avem grijă de ea, nu o îngrijim, trebuie să știm că vom suferi din nou. Așadar, e vorba despre investiții pentru a menține în continuare relația sănătoasă, da? Sănătoasă, să nu se mai îmbolnăvească, îmi vine să zic. E nevoie de investiții din partea amândurora, bineînțeles că suntem doi într-o relație. Poate că aceste investiții au legătură, dragii mei, cu, din nou, să socializați sau să aveți grupuri de socializare diferite față de cele pe care le-ați avut până acum. Nu doar voi în particular, ci împreună cu partenerul de viață. Să vă deschideți, să cunoașteți cupluri noi, de ce nu, să călătoriți împreună. Casa nouă este despre călătorii, da? Unde să vă simțiți împliniți. Soarele înseamnă împlinire sufletească, da? Foarte frumoasă etalarea voastră, foarte frumoasă. Hai să vedem. Un ultim mesaj sau un sfat pentru voi. Aripi. Uite, uite ce tare e imaginea asta. Mesajul spune așa: niciodată nu ai avut nevoie de acele aripi pentru a zbura. E ca și cum ți se spune, tu nu ai nevoie de confirmare că ești special. Da? Vărsătorul întotdeauna se gândește la viitor, trăiește în viitor, este viitorul, reprezintă viitorul, vărsătorul în zodiac. Reprezintă obiectivele înalte, doar că în anumite momente, dacă aici vorbim despre o dogmă anume, vărsătorul, cum este un semn de aer fix, rămâne fixist sau fixat, da? Pe acea filozofie, pe acea dogmă. Poate că acea dogmă sau acel fixism ți-a spus întotdeauna că tu nu poți să faci, sau, nu știu, viața nu-mi permite, dogma, da? Viața nu-mi permite ca eu să îmi dau voie să fiu liber, să trăiesc. Nu liber mă refer așa, hai-hui prin viață fără să ai pe nimeni lângă tine, nu. Să simt că trăiesc. Aici este senzația de a simți că trăiesc, că am aripi și că pot să fac orice în această viață, că pot să am încredere în mine, că voi trăi ceea ce am nevoie să trăiesc. Deci aici e o senzație în care dogmele tale te-au frânat și tu mereu ai crezut că ai nevoie. Nu, mereu ai crezut că cineva sau viața întotdeauna ți-a tăiat aripile când tu ai vrut să zbori. Că ceva te trăgea în jos mereu. Ceva, cineva, tu știi. Și aici se spune nu, niciodată n-ai avut nevoie de acele aripi ca să zbori. Tu reprezinți aerul, eterul. Tu zbori fără să ai nevoie de aripi. Nu mai am altceva pentru voi. Foarte frumos. Vă pup, vă iubesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.